Dimineața, eu de-abia m-am trezit și vreau să vă spun un pic despre rutina mea cu Novage. Aici toate cremele, pas cu pas. E o rutină completă de îngrijire a pielii, care este cu efect intens. Scuzați, am un pic de emoții. Cu efect intens și iluminator. Și am să vă vorbesc mai întâi despre gel. Sper că se vede. Mai un pic. Este gelul de curățare, special dezvoltat. Da. Pentru absorpție perfectă. Eu am să mi-o fac acum, cum de m-am trezit. Curăță impuritățile, deci am pus un pic. Curăță impuritățile, inclusiv machiajul. Lasă o piele curată și tonifiată. Este... mai un pic. Să fac așa. Deci mai întâi dăm cu gelul de curățare. Curățăm toate. Tot setul lasă o piele luminoasă și foarte impecabilă. Cum vedeți, curăță tot și lăsăm un pic să se usuce. Da. Și pe urmă, crema de ochi, care se dă seara și dimineața. Curățare piele. Dăm doar în jurul ochilor. Punem un pic. Și facem cu degetul. Deci asta este crema de ochi. Și doar tapăm cu degetul. Ok. După avem stați un pic. Serul intens. La fel se utilizează dimineața și seara. Stați să o deschid că e închis. Pe pielea curată. Se masează ușor. Punem așa. Și are și un miros super fain. Deci masăm așa cu degetele. Deci se face după ce faceți prima dată cu gelul de curățare pe pielea curată.
Așteptăm un pic să intre în piele. Deci se face pe pielea curată și se masează ușor. Acum avem crema de zi. Așa. Crema de zi, care se aplică în fiecare dimineață. Se întinde ușor pe față. Și se masează ușor. Nu puneți chiar mult, pentru că riscați să nu intre în piele. Și masați încetul, încetul. Mi-a dat în păr. Da, așa e când ai emoții. Nu sunt perfectă în a face videouri, dar sper să apreciați videoul meu și restul videouri care le fac. Încetul, încetul mă învăț. Și asta a fost rutina mea, care o fac în fiecare dimineață și în fiecare seară. Deci prima dată puneți gelul de hidratare, care curăță fața și impuritățile, mai ales, și inclusiv machiajul, fără să afecteze bariera de protecție a pielii. Îi tratează lăsând pielea curată și tonifiată. Ok, m-am dat un pic. Crema de ochi se utilizează dimineața și seara, după curățare și tonifiere. Ser intens iluminator se aplică la fel dimineața și seara pe pielea curată, se masează ușor pe piele. Și crema de dimineață și crema de noapte. Se aplică crema de dimineață în fiecare dimineață, după ser, și se întinde ușor pe față. Și crema de noapte se aplică în fiecare noapte, după ser, bineînțeles, și se masează ușor. Îți lasă o piele foarte fină. Și acum, rutină completă de îngrijire a pielii cu efect intens de iluminare și de reducere a petelor pigmentare și de netezire a ridurilor. Mă scuzați. Am zis să am emoții. Lasă și pielea luminoasă și foarte impecabilă. Pentru că ați văzut, eu nu am nimic pe acest burețel. Asta a fost rutina mea de zi, care o fac în fiecare dimineață, în fiecare seară. Sper să apreciați videoul meu și dacă vă place, vă invit să lăsați un like și dacă vreți mai multe detalii, îmi puteți scrie în privat. Mulțumesc! O zi bună!